O cauți, o identifici, o conectezi și ceri acceptul Ioanei să lucrăm cu ea și pentru ea în această sesiune. Și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o într-o grădină. Nu este foarte mare grădina, dar grădina asta conține niște lalele, bujori și trandafiri, toate sunt roșii. În momentul când se apropie de ele și le miroase, o percep plângând asupra lor. Dar și florile astea se deschid, parcă înfloresc când o văd. După ce ea trece la următoarea și la fel se întâmplă chestia asta, laleaua care tocmai a mirosit-o și a udat-o cu lacrimi, o percep că se închide. I-am cerut acceptul, îmi spune că îmi mulțumește pentru amabilitatea cu care m-am comportat mai devreme. Nu-mi dă voie să mă apropii de câmpurile ei foarte mult, dar îmi spune că îmi răspunde cu toată sinceritatea la tot ceea ce o întreb. Bun. Am întrebat-o, de exemplu, de ce plânge și a spus că este modul ei de eliberare. Își fructifică eliberarea udând florile astea. Dar totuși, care este cauza pentru care plânge? De ce simte nevoie? Tensiuni acumulate. Este energie somatizată, stocată în interior. Câtă energie a sufletului are acum? Blurat îmi spune că simte că are undeva la 56. La fel am văzut și eu blurat prin ea, dar mi-a confirmat ea. Știe de ce se vede blurat prin câmpul ei? Înțelege? Da, câmpul ei susține 2 copii minunați. Aha. Bun. Păi să vedem atunci cum îi citim informațiile, pentru că partea ei fizică dorește să știe scopul pentru care a venit aici, câte vieți a avut, ADN-ul pe care îl are și toate datele de pe ea, pentru ea. Are ADN plutonian. Îmi spune, ok, înțeleg neîncrederea voastră, mă poți ține de mână. Și mi-a băgat mâna sub mâna mea și imediat am perceput că are ADN plutonian, dar și jupiteranian. Așa, să-ți transmită prin mână informația. Uite, o cale, un drum foarte bun și sigur. Perfect. Mulțumim, felicitări. Hai să ne spună scopul pentru care a venit aici. De ce a venit pe Terra? Este venit a doua oară pe Terra, spune. În două cicluri? Da, a venit să-și îndrepte greșelile primei veniri. A venit după ce și-a reîncărcat bateriile să mai încerce o dată și a mai dat o nouă șansă. Și câte vieți ai avut până acum în a doua serie? 47, îmi spune, 47 văd și eu. Și în primul ciclu cât a avut? 1245. Îmi spune 1240 am văzut eu. Și ce greșeli consideră că a făcut ea în atâtea vieți, în 1240 de vieți? A acumulat karmă foarte multă. A avut foarte multe vieți repetitive din care n-a învățat mai nimic. Și a fost foarte căpoasă înainte. Dar a înțeles de ce a fost foarte căpoasă și n-a înțeles A suferit nimic. de putere. I s-a dat putere. A suferit de putere de când a venit sau i s-a dat în timp? I s-a dat putere multe vieți și n-a știut să o folosească. N-a folosit-o spre folosul omenirii, a folosit-o împotriva omenirii. Iar lucrul ăsta, când treci dincolo, când ieși din materic, îți creează o suferință de neînțeles pentru noi cât timp suntem în fizic. Exact. Și a înțeles acum chestia asta, da? Da, o știe. Dar mai are de înțeles ceva ea. Poate că a înțeles-o, poate că nu. Că influențele pe Terra sunt foarte mari, ca să nu ne respectăm dorința cu care am venit aici pe Terra. Pentru că ea a venit probabil cu ce scop ai zis că a venit?
A venit să-și îndrepte greșelile Nu, trecutului. prima oară. Nu ne-ai spus. Hai să vedem prima oară de ce a venit ea în primul ciclu. De ce a venit ea pe Terra și cum a venit. Mai bine ca să înțeleagă. Experimentare, îmi spune că a venit. A intrat exact la conducătorul de atunci. Cine era? Demiurgul. Oh. Mhm. Și ce făcea Demiurgul ăsta? Ce anume conducea? Era în locul primului om sau așa se numea primul om atunci? Cine era Nu Demiurgul? se numea primul om atunci. Demiurgul s-a dat drept cam ca primul om, dar nu era primul om. E puțină confuză informația asta, Bun, dar da. cert e că după ce a luat legătura cu Demiurgul, a trebuit să ajungă și la primul om. Acum mai este Demiurgul, știe? Nu mai este și nu mai știe, dar Da. știe că nu mai este. A fost expulzat, îmi spune, din ce-și amintește ea. Da, corect. I-au luat locul alții. Bun. Hai să vedem atunci cum a fost ea influențată, de când a venit de la început, de ce a făcut atâtea greșeli, de ce a avut programul de încăpățânare, de ce a trebuit să repete la infinit fără să înțeleagă mai nimic, să-și revadă acum momentul în care s-a conectat cu toți cei din lumea Terei, Matrixului. I s-a dat să aleagă. I s-a dat să aleagă jocul și s-a pus la dispoziție tot ce a ales pentru jocul respectiv, inclusiv suflete, inclusiv animație. Dar când a ajuns în Matrix, ea n-a mai știut să mai facă diferența dintre animație și suflete. Puterea care o avea a făcut-o să-i trateze pe toți la fel. Iar lucrul ăsta rău care l-a făcut împotriva sufletelor i-a adus beneficii cu minus, îmi spune. Da. Bine. Și-a lăsat memoria pe undeva, și-a lăsat energia pe undeva. Acum noi dorim să-i amintim și să-i aducem în față situația exactă în care ea se află acum și aici, în această experiență, ca să-și poată schimba în totalitate, să-și recapăte puterea, încrederea în ea și să-și creeze experiențele așa cum își dorește ea, fără influențe din afara ei. Și pentru asta este nevoie să cheme toate legăturile pe care le-a avut, toate entitățile din toate lumile, toate creațiile cu care a colaborat, cu care s-a întâlnit, să vedem dacă a influențat-o cineva, cine a influențat-o și cum a reușit ea să ajungă în situația în care să repete la infinit aceleași greșeli, fără să înțeleagă ceva. Și acum mă rog să cheme toate entitățile pe care le-a cunoscut, toate creaturile, din toate timpurile în care a experimentat pe Terra, cu toate contractele, punctele sub punctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate înțelegerile verbale, spuse, nespuse, scrise și sub orice altă formă pe care le-a făcut cu aceste lumi care a influențat-o. Și când număr până la 3, vor veni în fața voastră acum toți aceștia cu toate contractele. 1, 2, 3. Acum sunt în fața voastră toți. Satan Iahve, primul om, 7 reptilieni, 2 insectoizi, percep niște umbre de gri, exact forma asta o au, dar nu se arată, nu-i percep ca fiind gri, dar par a fi gri. Au foi de experimentare, văd, are permisiuni de a se experimenta pe ea. Ra și Anubis. Wow. Bun. Câte contracte? Da? 14 contracte
ca număr total îmi apare. Pe toate percep ascultare, pe toate percep pierderea vocației, pe toate percep nemulțumire, pe toate percep repulsie, indignare, abandon, frustrare, absență, donare, descurajare, îndoctrinare, dogmă, trădare, gelozie, confuzie, absență, ăsta e șters, dar stai puțin că pot să-l refac. Nesuportare. Și Matrix-ul. Ăsta Matrix are termen de valabilitate până în 2033. Când? Ce se va întâmpla? Se reface contractul cu primul om. Dar de ce are termen, Amalia? Pentru că a acceptat de bunăvoie condițiile când a intrat. Și-a pus ea termenul sau primul om? L-a pus împreună, îmi spune. Și și-a dat acordul să-l renuiască? Consimțământul. Da, au specificat, ea îmi spune, de comun acord chestia asta. Tocmai de aceea ei s-au dat și foarte multe, și înainte s-a întâmplat același lucru, îmi spune, tocmai de aceea ei s-au dat și foarte multe vieți în care a avut putere, pentru că a colaborat de bunăvoie și conștient. Da. Bine. Ioana, facem un foc purificator alături din energia de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte. Și cât număr până la 3, tu dai comanda acolo alături de Amalia cu partea ta subliminală să se ardă toate aceste contracte, pentru că tu ai înțeles și îți dorești să fii liberă, să experimentezi și să-ți creezi viața pe viețile de acum, câte vrei tu să mai ai, după cum îți dorești tu, nu cum îți doresc alții, și că vrei să-ți recuperezi memoria pentru a înțelege și a-ți aminti ce e bine să faci pentru tine, conform misiunii tale. Așa că acum dai comandă să se ardă absolut toate contractele. 1, 2, 3. În focul purificator, acum, pentru totdeauna, din scoarță în scoarță, toate contractele să se ardă. Da. Dar spiritul meu pe Iahve nu l-a lăsat să plece nici pe Iahve, nici pe primul om. Spune că ca să nu mai mergem noi după aceea să rupem legămintele și ritualurile făcute, să le facem de acum. Super, foarte bine, uite. Să notez și eu să facem de acum așa. Deci toate ritualurile religioase de cununie, de botez al copiilor, de cununia lor religioasă, acum din toate timpurile, să se destructureze, să se curețe, să purifice câmpul, să revoce tot, să se șteargă toată informația, toate cuvintele să se anuleze, pentru că dorește să șteargă tot și să-și recupereze toată energia de acolo. Da. Am perceput în momentul în care a făcut lucrul ăsta ca și când parcă i s-a întors o energie în chakra coroană, bineînțeles prin bula de curățare
Bun. Acum au plecat toți. Bine. Hai să mergeți la scanare, să vedem ce au lăsat, ce implanturi, ce programe, ce blocaje, ce comportament nebenefic s-a creat în urma acestor programe ale lor. Dar mai bine o punem noi în colaborare mai intens cu spiritul ei, ca să facă el. Hai să vedem dacă este acolo spiritul ei. Este aici. Bun. Hai să o rugăm pe Ioana să-și cheme, intre în colaborare cu spiritul și să-l rogi, Ioana, acum, în gândul tău. Îi spui că îl recunoști ca fiind parte din tine, că deține toate adevărul, toate informațiile și toate răspunsurile tale de care ai nevoie și că îl rogi să te ajute acum să facă ce este necesar pentru tine acum și aici, atâta cât este corpul tău pregătit să facă și îți dorești să te cureți, să te eliberezi de toate aceste blocaje și programe false în care ai trăit, ai experimentat până acum pe Terra. Roagă să facă toate astea spiritul tău. Pe ce frecvență este spiritul ei, Maria? Pe 8. Înalt. Bun, dar ea pentru că și-a recuperat energia multă și esența de acolo, de la astea, poate să facă și îi va crește în continuare frecvența. Așa că hai să-l punem la treabă pe spiritul ei și să înceapă curățarea și eliminarea implanturilor. Să vedem unde se duce întâi. Îi scoate de la gură, percep, de foarte fragil. Îi scoate ca un fel de botniță și are niște despărțituri așa. De aceea este și, zic bine, introvertită. Da. Nu prea se exprimă, nu prea se manifestă, nu prea se exteriorizează, da. E o împiedica să caște gura. Da, eu ținea închisă. Încleștată, cum zicem noi. Da. În vorbire. Bun, scoatem și aruncăm în focul purificator. Da. Îi scoate din inimă. Da, din inimă. Îi scoate ca un fel de... E un mini pergament, dar este magnetic, îl percep când îl scoate. Scrie pe el depărtare. Da. Depărtare de iubire adevărată, da? Da. Scos, sigur că da. Îi scoate din plămân, din lobul stâng, mai exact, îi scoate ca un fel de minge. Dar e o minge mai degrabă ca asta care tot rotim noi să faci, cubul ăla, cum îi spune. Aha, de mărimea cubului, da, nu-mi vine acum. Da, ăla are culori mai multe și exact așa, decât că e rotundă. Dar fiecare părticică a mingiuții ăștia are cât un program. Deci fiecare, fiecare are cât un program. Faza e că e chestia asta, cum să spun, tot timpul îi rulează cât un program. Din cele specificate pe contractele respective, adică el se sucește și trece, ia ca stare trece, de la confuzie, la nemulțumire, la saturație, la tot timpul. Și am spune că în simțiri, în fizic, nu e fixă. Tot timpul trece de la o stare la alta. Da. Bun. Scoatem și asta. Aceeași mingiucă cub, eu scoate din ficat și din rinichiul stâng. Era format
erau puse strategic, spune spiritul meu, tocmai ca să-i tot timpul. Să se activeze tot timpul. Dacă în caz că un implant ele oricum funcționau pe rând, dar dacă un implant din ăsta, o mingiucă din asta și se deregla, cel mai apropiat dintre implanturile astea două îi prelua funcțiile și ăstuilallt. Să nu cumva să o scape. S-a întâmplat de câteva ori chestia asta, spune spiritul ei, și s-a întâmplat cel mai des acum în ultimii 10 ani. Ea își amintește chestia asta pentru că în fizică a avut niște momente în care de fiecare dată când s-a dereglat implantul, în special la din plămâni s-a dereglat cel mai repede, a avut tuse convulsivă, a avut răceală foarte accentuată și a avut transpirație și o agitație care se manifesta de fapt prin moleșeală. După mâini ia ca niște mătase a broaștii, văd că îi culege, dar ușor. Două cordoane văd că îi curăță, dar nu sfetuși în câmpul ei. Nu? Ba da, sunt, ba nu sunt. Ba da, sunt copiii ei. Wow. Da, ei sunt. Ultimul avort a fost chiar înainte să rămână însărcinat. Da, bine, nu văd relevanța adică nu știu ce să zic acum că mi-ai spus chestia asta, nu mi s-a arătat nimic, doar că am perceput că cordoanele de jos, din zona genitală, e ca și când intră spre inima ei, intră în interiorul ei. De-aia, cum să spun, la un moment dat se extompau. Și mi-am văzut spiritul că se uita lung la mine și zice că serios, chiar nu-ți dai seama de chestia asta. Și da, sunt copiii ei. Da. La piciorul stâng. E ca și când a fost prinsă, așa este. Nu e ca și când așa este. Este dintr-o viață anterioară, a mers prin pădure după animale, după vaci. Vaci, oi, capre. Avea mai multe și pe atunci se puneau curse de alea să prindă mistreții. Iar o cursă din asta percep că a prins-o bine, dar piciorul stâng îl percep foarte... Are carnea sfâșiată pe el. Iar la piciorul drept îi percep o urmă. Nu. E împușcat în piciorul drept. Dar e împușcată de 2 ori. Odată e împușcată în laba piciorului și odată e împușcată în tibie, imediat deasupra la gleznă. E ca și când încă se află aici gloanțele. Nu i l-a scos nimeni atunci și a rămas amprenta puternic. Așa a murit. Așa a murit, da, cu gloanțele în picior, da.
Dar ambele picioare le percep. Îmi vine să zic moarte. Adică, cum să spun, ca și când ar fi două picioare de mort. Dacă pun mâna pe ele, mi se par tari, reci, fără viață, fără culoare, inerte. Așa par. De mișcat, Da. le mișcă. Dar îmi spune că are dureri la ambele picioare, îmi spune că simte înțepături la ambele picioare, îmi spune că are momente când simte tăieturi pe picioare, crestături, usturimi, mâncărimi. Și probabil îi sunt și reci, că în cazul ăsta nu prea circulă sângele. Păi dacă reci. am zis că-s moarte, Da. sunt reci. Ioana, poți să ne spui ceva în sensul ăsta? Au apărut deja senzațiile în fizic sau? Nu. Nu percep nimica? S-au încălzit un pic. Nu, în general, așa, dacă ai avut probleme cu picioarele. Dacă Nu, le dar simți reci seara. Tot timpul sunt reci. Păi asta este. Ăsta e primul semnal care se instalează în corp după astfel de traumă trecută. Și Bun. doctorul direct unde a spus că sunt împușcată, sunt vânătă. Ești vânătă? Da. Dar de ce ești vânătă? Așa e locul sau te-ai lovit? Da, nu știu ce. De mult e așa, înțeleg. Da. Da. Iată, i-a rămas pe corp. Și în fizic, și în plan fizic. Urmele a Maria, da. Bine, scoatem tot și eliberăm. E mai curăță vag, adică nu e atât de încărcată chakra rădăcină și chakra gâtului. Gata. Bine. Maria, acum că i-a scos implanturile, să vedem dacă mai are ceva resturi de programe, zic. Ce avea ea? Frica de a comunica o scoate din gât, din cap și din inimă. Așa. Îi scoate rezistența la schimbare și frica de necunoscut, fiecare din cât un rinichi, percep. Neputința, regrete, tristețe, tristețea, da. Astea două, o scoate din plămân și din coloană, dar și din picioare. Fricile de tot felul, frica de a face ce-i place, de exemplu, regrete. Din cap o scoate. Regrete, depresie. Depresia o scoate din inimă, dar de fapt spune că nu îi scoate atât de multă pe cât ne-am aștepta. Depresia acum e atenție împărțită în cazul ei. Da. Ce ar mai putea să aibă ea? Să scoată tot ce mai aibă. Durere, nemulțumire, frică de boală, vinovăție, sacrificiu, regrete. Din ficat îi scoate frica de viață, mânia și abandonul. Din pancreas îi scoate neiubirea de sine. Din ochi îi scoate frica de pericole. Din gură îi scoate frica de vorbit din limbă, mai exact. Așa. Neîncrederea în ea. Din urechi o scoate. Și din cap, de pe lângă chakra coroană, percep că îi scoate frica de comparație și competiția. Și toate suferințele pe toate planurile, de orice fel. Nu-i mai scoate, e prea mult pentru ea. Ok. Rezistența la schimbare? I-a scos-o din rinichi. I-a scos-o. Bun. Mergem mai departe. Atunci, la liniile de potențial
de suferință, să le curețe, să-și creeze o linie în care să-și realizeze toate dorințele. Și îți propui acum, Ioana, să-ți crezi că ți-ai recuperat puterea, libertatea și prin cuvinte și gânduri tu poți să-ți crezi realitatea de care ai nevoie, prin care să experimentezi alături de cei dragi, să fii sănătoasă tu și copiii, să vă înțelegeți, să ai succes, belșug, prosperitate, armonie și tot ce-ți mai dorești tu să realizezi în experiența asta ta. Da. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale, inferioare și să vedem dacă au avut loc experimente pe ea de către insectoizi să scoată dacă N-au are ceva. apucat. Bun. Orice amprentă, orice umbră rămas acolo să o scoată, să o curățe. Da, n-au apucat. Spiritul ei spune că din 2027 încolo începeau experimentele pe ea. O pregăteau, pe teren. O supravegheau până atunci, dar contractul era făcut. Oh. Bun. Șters tot, anulat. Acum ea decide că refuză experimentarea pe ea în defavoarea ei, așa că nimeni și nimic nu mai poate să o păcălească. Să chemăm și, dacă s-a deconectat de la toate aceste lucruri, să chemăm persoanele din prezent să curățe cordoanele și spune-ne cu tatăl ce? Cum să spun? Tatăl actual, 2 tați mi-au venit. Tatăl care stă lângă mama acum mă duce cu gândul că e tatăl vitreg. Tatăl natural este biologic, este undeva mai în spate. Dar întortocheat, în viața precedentă ăștia, tatăl vitreg a fost tată biologic, cu care s-a înțeles extraordinar de bine, iar actualul tată i-a fost unchi. Actualul. Tatăl biologic i-a fost unchi. De asta s-au înțeles ei atât ea cu tatăl vitreg atât de bine. Dar și cu tatăl natural, la fel de bine. Când nu percep că e o relație karmică neapărat, e mai degrabă o reuniune, percep. Iar între mama și actualul ei soț, percep o legătură, deși nu-mi place să pronunț cuvântul ăsta, cam cum se tot zvonește de flăcările astea gemene. Au fost atât de apropiate încât par asemănătoare sau nu neapărat că par asemănătoare, cât compatibile. Foarte compatibile. Au plecat împreună spre Terra cumva și sunt foarte vechi prietene sau? Care ar fi explicația de le vezi așa egale? Sunt de foarte mult timp împreună. E ca și când spiritul meu spune, de obicei când vezi chestiile astea se specifică în contract. Chestia asta. Ceva de genul ca și când ar avea un contract comun. Pe lângă legăminte, promisiuni și toate astea, ei au decis să experimenteze împreună. Și au propus ei să experimenteze, să se sprijine, să se e ca și când ajute trec la prin nevoie. apă și prin foc împreună, ei se înțeleg la fel de bine de fiecare dată. Cu cine era? Cu tatăl? Cu tatăl vitreg. Așa. Așa ce? Da, te-am întrerupt, credeam că vrei să mai spui ceva înainte. Nu. Bun. Perfect. Vrea să știe și compatibilitatea cu soțul. 97% percep cu soțul. L-am mai întâlnit de minim 3 vieți.
Ce-mi place la ele e că de fiecare dată când toți aud ceea ce discutăm și ceea ce facem noi aici, de fiecare dată, uite, am avut noi atenția mutată pe părinții ei, el s-a uitat acolo, după aceea, imediat, când am terminat, scuze, el și-a, cum a văzut-o, el a început să râde, dar e cum să spun, e râsul ăla de puști îndrăgostit, așa, la prima vedere, e foarte frumoasă legătura și dintre ei. Super. Vrea să știe ce s-a întâmplat la naștere, cezariană. Nu tăiem cordoanele? Păi înainte să tăiem cordoanele, ziceam. Să te uiți la copii. Nu. La nașterea nici ei? Măcar nu mi-arată. Aha, bun. Ea vrea să știe. Vedem dacă După. ni se descoperă după, dacă nu... Nu, îmi spune că după este ok. Bine. Să curețe cordoanele, chiar dacă nu sunt foarte încărcate. Ioana, să transmiți acum că dorești acum și aici să destructurezi și alegi acum să destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor, acestor persoane, cu gândul, cu vorba și cu fapta, din toate timpurile când i-ai întâlnit până acum și inclusiv din această viață, că îi accepti așa cum sunt, îi eliberezi și te eliberezi. Acesta este un proces de așa zisă iertare, pentru că noi nu avem nicio vină, dar așa să se înțeleagă, ca să-i poți elibera, îi accepti așa cum sunt, le transmiți informația, să-și caute sufletul și spiritul, să aibă încredere în ei, ca să-și descopere puterea interioară. E singura care îi ajute să evolueze, așa după cum își doresc ei, ca să nu repete greșelile la nesfârșit, iată cum ai repetat-o din cauza că ai fost confuză prin intervenția acestor lumi parazitare. Să vadă, să ia aminte și să acționeze și în consecință. Acum mergem la... taie cordoanele, da? Cu toți. Da. Și mergem la transgenerațional, să curățat. Și toate familiile pe care le-ai cunoscut, unde tu ai experimentat ca pe teren aceste vieți trecute de când ai venit până acum, iată, poate și în primul ciclu, este nevoie să cureți și acolo câmpurile și cordoanele cu toate persoanele pe care le-ai cunoscut, pe care le-ai supărat, pe care le-ai influențat negativ. Rămâi cu informația curată, luminoasă și toate petele negre, umbrele, le destructurezi acum și curezi câmpurile. Apoi transmiți informația, să-și caute și oriunde s-ar afla sufletul și spiritul, ca să poată să fie liberi și puternici. Și dacă vezi ceva semnificativ, Amalia? Da, am văzut câțiva muți pe transgeneraționalul ei, dar am văzut și din naștere, am văzut și că au muțit pe parcurs. Ca o cauză așa generală? Poți să citești care ar fi cauza? Adică au vorbit cândva prea mult sau așa? Au fost de la început? Nespuse, au fost secrete? Jurăminte de muțenie. Să tacă, să nu răsufle, cum se zice. Da. Atât mi se arată acum. Bun, acum să taie cu toate cordoanele cu toți cei din trecut, astfel încât să pună stop tuturor acestor programe nebenefice în generațiile următoare. Alege să refuze să mai continue aceste jurăminte, acest program de a amuți, de a crea secrete și a le stopa, să fie liberă, să se exprime, să spună adevărul. Are vreun verișor mort? Nu știu, nu mi-a spus. Ea ne spune-ne, Ioana, dacă ai pe cineva din familie decedat. A venit cineva
E ca și când a venit ultimul la coadă Aha. și tot sare și dă de mâini și zice eu sunt vărul, eu sunt vărul, eu sunt vărul. Cu mine n-a vorbit, cu mine n-a vorbit. Adică e foarte agitat. Ceva de genul să-l bage și pe el în seamă și tot spune eu sunt vărul, eu sunt vărul. Știi Eu ceva? Mătușa mea a avut 2 sarcini gemelare și unul dintre fetușe nu a supraviețuit. Adică nu s-a născut. Nu. Și unul trăiește? Unul trăiește din el. Sunt 2 sarcini și din 2 sarcini au rezultat 2 copii. Și ambele gemelare. Păi stai așa, că e vorba de mai mulți în cazul ăsta. Sau n-am înțeles eu bine, Ioana? Ai vreun văr? Care a murit. Care a murit? Care a Nu murit? s-a născut. A murit în Nu s-a născut, despre el vorbea, n-am înțeles eu, da. Despre cel care nu s-a născut din gemeni. Despre el e Da. vorba sau altul? Posibil despre el, altul nu știu. N-ai niciun un membru mai tânăr din familie care să fie decedat? Mhm. Ciudat, pentru că acum a rămas foarte bosunflat, așa ceva de genul de mine niciodată nu-și amintește nimeni. Aha. Păi da, normal că a fost și el un suflet care a vrut să experimenteze și... Nu e el, adică nu spune, Nu-ți da amănunte? nu se recunoaște în descrierea. A trăit pe pământ, are în jur de 14-16 ani. Poate în altă viață. A cunoscut-o. 1907. Singurul an care își amintește. A murit de dezinterie, îmi spune. Cu ea s-a înțeles cel mai bine. Și nu s-a mai renăscut de atunci? Reîncarnat? A așteptat momentul oportun, dar nu... El a vrut lângă ea, dar n-a fost loc lângă ea nici în viața asta. Înseamnă că e avortul pe care, pierderea sarcinii pe care a făcut-o mătușa. El nu se regăsește în asta. În fine. Da, nu-i nimic. Îi transmite și lui informația să-și caute spiritul, sufletul, să refuze colaborări cu factori externi care îl manipulează și să-și creeze singur realitatea așa cum vrea el, să se reîncarneze dacă vrea, să-și caute drumul, să-și creeze o linie de potențial potrivită pentru nevoile lui, să-și deschidă un portal în care să se simtă bine, să-și ridice frecvența, să fie liber, curat, fericit, să-și cheme spiritul și să colaboreze de acum împreună. Iată ajutorul pe care îl primește acum de la Ioana, pentru că toți s-au înțeles bine. Să se lumineze și el, să înțeleagă cum poate să-și creeze singur realitatea. Să taie cordonul cu toți și cu toate, inclusiv cu Ioana, să fie liber și Ioana, cu toți cei pe care i-a întâlnit, să se elibereze, să aibă încredere în ei și astfel s-a eliberat și a eliberat pe toți acum pentru totdeauna. În sursă a acceptat în timp ce te auzea spunând Să-și deschidă portal? Da, mi-a spus mie, zice, de ce crezi că am venit alergând? Eu fug înainte, ăștia fug după mine, eu fug înainte, ăștia fug după mine. Adică era și hazleu, știi? Și făcea, dar pe mine nu mă mai prinde neam, eu nu mai stau cu ăștia, absolut deloc. Și când te auzi spunând de spirit, e ca și când s-a deschis dintr-o dată un portal, i-am perceput spiritul așa, că parcă a venit pe portalul ăsta de la sursă, pe lumina asta, și l-a prins, l-a ridicat în sus. Era în mare suferință, avea mare nevoie de ajutor, se pare. Da. Foarte bine că s-a dus în sursă.
Foarte bine. Așa, bun, Ioana, iată, ai făcut o faptă bună. A tăiat cordoanele, dacă Da. nu să le taie, și hai să facem și conexiunea cu energia pură a Pământului. Ioana, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie, luminoase, strălucitoare, mari, lungi, care cresc, se adâncesc în pământ și întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi acum, cu iubire și recunoștință, pentru tot ce ți-a oferit Pământul ca să experimentezi aici. Și te întorci și umpli corpul tău, locurile rămase goale, cu toată această energie, adică și cu această frecvență a energiei Pământului pur, până în creștetul capului tău și simți energia aceasta benefică, de bucurie, de putere, de încredere în tine. Iar din centrul capului, un alt fascicul de energie puternic se reflectă în jurul tău și caută matricea ta originală, da? Din sursa pură și conștiința universală de unde ai venit pentru prima oară. Îți recunoști valorile, capacitățile, toate talentele tale. Puterea, libertatea, voința, iubirea și toate celelalte cu care te întorci acum în corpul tău și ți le amplifici, te unești cu cealaltă energie din corpul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Dai comandă și emisferelor tale cerebrale să te îmbrățișeze, să colaboreze de acum, să integreze toată informația cât mai repede și cât mai bine. Și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte, acum pentru totdeauna dorești să rămâi alături, să fiți un singur corp. Cap. Să colaborați, să simțiți. Gata? În cap. Bun. Acum extindem energia și mergem să curățăm casa. Niște energie stagnantă prinsă în pereți, dar în mod special la colțuri. Percep parcă și niște amprente în forme de cruci pe acolo, pe cum ar veni, n-aș zice noptieră, dar n-aș zice nici bibliotecă. Mai degrabă mi-arată ca un bufet. Mm-hmm. Le șterge. Amprentă de portal șterge iar. Mm-hmm. Mașină curăță, văd. Da. Tot spațiu să curețe. Portaluri, zici? Amprenta unui portal. Mm-hmm. Să curețe, să uniformizeze, să sigileze pentru totdeauna. Să șteargă toate amintirile trecute, toată energia stagnantă. Să o încarce cu energie de înaltă vibrație în care ea se află acum curată, pură. Cu intenții bune în care să-și creeze ea realitatea plăcută, dorită. Și hai să vedem acum robinetul abundenței după ce termin de curățat. Curge pe locuri, îmi vine să spun. Frecvența casei ei, cum să spun, nu e în concordanță cu ea, zic bine, în sensul că între ea și frecvența casei există caruselul ăsta. Când frecvența casei e prea sus, ea pică jos. Când ea se ridică după frecvența casei sau mai sus de frecvența casei și frecvența casei scade. Adică între ele nu se pupă, nu e o concordanță. Exact. Spune numărul. Vezi dacă numărul influențează într-un fel sau spiritul casei sau energii de sub casă, de lângă casă. Care este motivul? Spiritul casei este influențat de frecvența numărului după casă. Aha.
Asta trebuie schimbată. Făcându-se datele, calculându-se datele ei de ale soțului, ale așa, Da, și cu corect. casa să-și creeze la un specialist numărul potrivit pentru ea, compatibil cu ea. Ce mai aveam ca puncte? Le-am atins pe toate. Copii. Deci, de copii ziceam, da. Să ne uităm la copii, că vrea să știe momentul în care ea a născut, ce s-a întâmplat. Da. A făcut cezariană și, nu știu, doctorul nu i-a dat prea multe relații, dar i s-a Au părut fost ceva ciudat. forțați, spune spiritul ei. Au fost forțați să-i provoace nașterea pentru că băiatul era cu cordonul după gât. Aha, așa cum l-ai văzut tu la început. Înainte să începem sesiunea, parcă. Da. Ai zis ceva. Dacă ar fi continuat, s-ar fi repetat istoria cu mătușa. Așa. Bun, deci a fost o intervenție benefică. Foarte benefică. La operație. Foarte benefică. Tocmai de aceea și doctorii percep foarte grețoși, dacă pot să mă exprim așa, pentru că au fost forțați, nu au făcut-o de bunăvoie. Au vrut să treacă cu vederea, intenționat lucrul ăsta, dar spiritul ei n-a acceptat și n-a tolerat lucrul ăsta. Și le-a dat imboldul să acționeze rapid ca să o salveze. Ca să-i salveze. Tocmai de aceea și transferul mi-arată între spitaluri. Dar poți să te uiți la doctoreia Amalia? Nu. Să vezi dacă sunt agresați sau nu, sunt plantați. Că majoritatea sunt vai lume, cei pe ei. Nu toți, unii sunt foarte curați, unii sunt foarte... Au influențele lor, dar nu o fac în mod forțat. Adică nu neapărat, nu are nicio treabă influențele doctorilor, din energetic ale doctorilor cu ceea ce se întâmplă în realitate, în fizic. Nu, cu ea. Atât în fizic cât și în energetic. Nu are nicio treabă. Doctorii doar sunt forțați. Doctorii e ca și când fac ceva împotriva voinței lor. Sunt forțați. Aș zice mai degrabă, spune spiritul ei, ok, poți să spui aproape hipnotizați. De influența pacientului, zici, de spiritul pacientului sau? De spiritul Ionelei. Așa. Pentru ca copiii să se nască. Tu vorbești în cazul ei strict. Da, am înțeles. Am înțeles, da. Deci cei doi medici au fost obligați, forțați de spiritul Ioanei, da. Atât de la primul spital menționează spiritul Ioanei, cât și de la al doilea spital. Aha. Bun, iată, păi da, un spirit de pe dimensiunea 8, sigur că a avut putere asupra medicilor. Foarte bine, deci a fost... Tot a fost în beneficiul ei și al copiilor. Bine, hai că s-au rezolvat, văd că nu mai avem niciun punct care nu s-a atins. Ce mai aveam? Ia uite-te cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare? 78%. Dar scade. Scade, mai are de înțeles. Îi scade, cum să spun, datorită câmpului în mod special. E ca și când nu neapărat că nu o lasă câmpul să conștientizeze, cât mai degrabă câmpul i-a absorbit informația, dar urmează să-i o dea cu picătura, cum ar veni. Exact așa îmi spune spiritul ei. Pentru că atenția ei acum trebuie să fie asupra copiilor mici. Copiilor în mod special. Deci aici e de înțeles dacă ea și distrage atenția de la ea. E o mamă foarte bună, spune. Adică se neglijează un pic în favoarea copiilor. Da, dar e ok și e permis lucrul ăsta, spune spiritul ei. Și de asta mai durează conștientizarea, zici. Corect. Dar spune spiritul ei că a stagnat informația în câmpurile ei. A imprimat-o, urmează ușor să o scoată la iveală, să facă declicuri în timp. Ca să o materializeze. Foarte bine.
Așa, metabolizare câte zile are? 24 de zile. Foarte bine. Gata, Ioana, noi am terminat. Spunem dacă ai perceput ceva, dacă te simți într-un fel sau altul, cum te simți. Rămâi acolo că n-am terminat, doar vreau să știu cum te simți. Nu, am amorțit palmele. Ți-au amorțit palmele? Da. Ai zis? Da, ca și stare, cum ești? Ești bine? Ești nemulțumită? Ești ușoară? Ești grea? Ești cum ești? Da, sunt mai bine, sunt ușoară, mă simt mai liberă. Adică se simte o schimbare față de început, cum erai, da? Da, da. Te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? Da, foarte mult. Ne dai acceptul de publicare? Da. Da sau nu? Da, da. Bine, ok, mulțumim. Acum, dacă mai are ceva, recomandări Amalia, spiritul ei, dacă nu, închidem aici. Nu-i face recomandări. E bine așa, cum e acum. Perfect. Copiii între ei ce legătură au? Îți copiii care i-ai avortat. Îți veniți să experimenteze împreună. Și acele suflete care au fost expulzate la avort, de ce au insistat să vină la ea, totuși? Și a doua oară. Nu era momentul oportun și propice pentru nașterea lor, atunci spune spiritul. Și de ce au insistat să vină la ea și a doua oară, totuși? S-au reîntâlnit în alte vieți, au avut ceva legătura dintre ei. Au avut ceva de rezolvat, au ceva de rezolvat. E completare, e experimentare împreună, dar sunt de foarte multe vieți copiii ei. Tocmai de aceea spune specific și punctez, este o mamă foarte bună pentru copiii ăștia. Și au mai fost copii, zici, în alte vieți. Și de asta au venit, că le-a plăcut copii. Și vor să se simtă bine împreună, să se completeze, zici. E ca un fel de, hai să nu zic legământ, e un fel de promisiune între ei. Să se e ca un fel de dorință care cum îi zice? Se continuă tot timpul. Corect. Se perpetuează. Exact. Și rămâne la latitudinea ei dacă dorește să perpetueze această experiență în continuare sau să o pună stop aici, da? Să fie conștientă de asta. O informație foarte importantă pentru ea. Dacă dar nu va stopa, spune. Da? Da, nu va stopa. Pentru că îi place, le place tuturor, celor trei. E ca și când, în momentul când s-au văzut prima oară și în viața asta, au știut că e ceva special. E ca și când i-a mai întâlnit. A fost chestia aia de deja vu de acasă, deja vu de familie completă, deja vu de întreg. Nu, sunt cam pe aceeași frecvență, sunt compatibili, chiar și cu soțul și e o poveste plăcută, care vor să o continue cu toții, da? Da. Bun, vă deconectați de tot și de toate, închideți toate portalurile, tăiați toate legături.